primul rând, vreau să vă urez la mulți ani. Totodată, vreau să vă mulțumesc că de ziua voastră am ocazia să mă adresez publicului. Să mă prezint. Numele meu este Bițu și sunt un cățel. Știu că am 150-200 de cuvinte, dar cred că e suficient cât să mă pot înțelege cu voi. Vreau să vi-l prezint și pe asistentul meu, pe Cosmin Panaite. El e mai timid. În afara faptului că eu și Cosmin locuim împreună, noi doi mai avem ceva în comun. Amândoi am jucat în spectacole de teatru. Aici voiam să ajung. Eu abia aștept să treacă perioada asta și să pot să merg din nou la castinguri și audiții pentru roluri în spectacole de teatru. Am mai jucat pe scenă când eram puțin mai tânăr și vreau să revin. Eram plătit atunci în bobițe. Ce-am simțit când jucam nu se poate compara cu nimic. Și în plus, dacă tot știu actorie canină, vreau să devin faimos. Mai faimos decât sunt acum. Faimos precum Lesi sau Toto din Vrăjitorul din Oz sau Bac din Familia Bandi sau Verișoara mea Laica. Dumnezeul cățeilor să o aibă în grijă pe unde o fi. Sau ca actorul meu preferat, Rin Tin Tin. Rin Tin Tin. A jucat în vreo 29 de filme, vă dați seama? A semnat contract după contract cu amprenta lăbuței lui. Apropo, știați că noi cățeii transpirăm numai prin lăbuțe? Sau că avem o amprentă unică a năsucului, exact cum au oamenii la degete? Să revenim. Am auzit că la Teatrul Municipal Matei Vișniec din Suceava s-a făcut un spectacol, Pisici. Așadar, trebuie să se facă și un spectacol despre căței. Așa ar fi corect, nu? Voi ce credeți? Deci aș avea șanse să revin. Am mai auzit încă ceva. Că într-un spectacol, Cosmin a jucat un câine, Lulu. Nu înțeleg de ce. Atâta vreme cât puteam să joc chiar eu. Sigur, eram mai credibil decât el. În fine, ideea este că nu pot să-mi realizez visul de a juca din nou pe scenă decât dacă se reiau spectacolele. Deci vă rog, sunt destul de în vârstă, nu mai pot aștepta mult. Vreau să ne revedem la teatru. Bine? Dacă vreți să mă susțineți, scrieți în comentarii Bițu Actor. Așa să scrieți. Mulțumesc! Până atunci, aveți grijă de voi. Vă mușc. Pardon, vă pup.